Ebitul slab nu se aude. Sunt aici cu două pizde să mor, sunt surde. Dau pit ca un surdomut. Stai pizdo, vin acum să te fut. E aici Horia în spate cu mine. Ăsta nu prea le are cu rime. Nu știe două pizde să le combine. Dar nu e frate nicio rușine, pentru că el o arde întotdeauna cu mine. Stai frate că îl luăm și pe strase. Stai că îl mai scoatem și pe el pe terase. Stai că filmează frate și Mirel. Are șapca în cap, zici că e frizer sau nu știu ce e, poate grefier. Stai frate că mergem și la Hollywood, că vreau să le fut pe alea două nud. Pe alea două nud pe care le-am promis. Le-am promis că le-o dau pe interzis. Că mie pe interzis întotdeauna îmi place. Și îmi place să o pun pe Alina Plugaru Capace. Să tot îi dau la capace. Și să o spăr frate, să o suc de sâni, pentru că ea are frate cei mai buni. Avem aici două pizde versate. Sunt super stilate. Dau rima, uite cum o dau ca la carte. Și bricheta asta este de calitate. Dăm Horia și mie o țigară, ca să facem seara asta frumoasă iară. Sau dacă nu îmi dai tu, îmi dă Mirel, pentru că are șapca în cap și e frizer. Stai frate că și pe ăsta l-am faultat. Cred că în seara asta m-am cam puțin îmbătat. M-am luat sau poate semăn cu Tupac. Nu știu, poate a înviat Tupac. Da, o dau și pe Colentina. Pentru băieții ăia frate toată stima. O dau și pe Sălăjan. Sunt mai tare și ca cine vreți voi. Și închei, uite, încă 2-3 foi. Încă 2-3 foi și nu sunt rupte. La mine în portofel frate sunt sute. Sunt sute de mii sau de lei. Uite așa îi fac și pe la chei.